Schimbarea produsă de Adrian Țolea la compania de apă, adică trecerea de la un sistem unitar la un sistem dualist, poate duce la un management mai performant, susține acesta. Însă primarul Aradului, Gheorghe Falcă, și mai mulți primari din județ nu au considerat la fel. Noi am propus trecerea la un sistem dualist care înseamnă un management mai performant pentru compania de apă, tocmai pentru că suntem preocupați de cetățenii județului Arad, de cea mai mare companie pe care o are Consiliul Județean. O companie care are aproape 1000 de angajați, care derulează fonduri europene de peste 100 de milioane de euro, care se află într-o situație dificilă în acest moment pentru că am trecut de 31 decembrie și suntem doar la 69 și ceva la sută implementare în acest proiect, pe care un proiect foarte important din masterplanul de apă și canalizare, care ne interesează pe toți, și administrații locale, și administrații județene, și cetățenii județului Arad, pentru că pentru ei facem acest lucru. Acum aveți nevoie de noi să vă rezolvați probleme personale. Eu cred că aveți responsabilitatea să rezolvați problemele acestea în funcția pe care aveți, fără a ne folosi pe noi unitățile administrativ-teritoriale. De aceea îi rog și pe colegi să, și că noi suntem cei care suferim, iar municipiul este cel care generează veniturile companiei. Și așa cum știți, la nivel de dividende, suntem la coadă. Dar pentru că suntem unitari și acceptăm că trebuie să acoperim anumite pierderi în anumite zone, nu cred că este momentul ca Consiliul Județean să abuzeze de puterea acționariatului. Nici votul nu a fost unul prea simplu, aproape 4 minute s-a ridicat mâna, s-a numărat și renumărat, ca la final să nu fie prea sigur dacă avizul consultativ a fost sau nu validat. Cine este pentru? Deci este 11 pentru, 18 abține și 2 voturi contra. Deci cu majoritate se aprobă schimbarea, deci, cum scrie acolo, statuta, deci, avizul consultativ. Se emite avizul consultativ. Este oricum un aviz consultativ la noi.